Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi am ceva special pentru voi și anume Pocophone F1 de la Xiaomi. Dar, înainte să încep despre asta, aș vrea să vă povestesc un pic despre telefoanele de buget versus flagship-uri și linia care în curând se blurează foarte mult între cele două game de telefoane. Mai precis, Oppo a scos acum 4 ani de zile pe piață telefonul OnePlus, ce avea ca filozofie să aducă pe piață un model foarte performant, dar cu materiale puțin mai scăzute, cum ar fi plasticul. E bine, 4 ani mai târziu avem OnePlus 6 care costă exact un flagship. Dar această strategie au avut-o și cei de la Huawei cu seria lor Honor și Xiaomi s-au inspirat și au scos Pocophone F1. Probabil un flagship killer, dar hai să vedem, hai să-l desfacem să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Haideți să vedem ce ne oferă Pocophone F1 la prețul de aproximativ 1800 de lei și există și un model mai scump care are Kevlar pe spate, însă modelul nostru este cel făcut din policarbonat mat, foarte simplu, foarte simplist de fapt. Hai să vedem ce găsim înăuntru. Să deschid cutia. Dacă puteți observa, cutia dinăuntru este galbenă și capacul exterior este negru, spre deosebire de Xiaomi unde am fost obișnuiți cu portocaliu și alb. Aici avem un plic în care găsim o husă de silicon și manualul de utilizare, care este foarte scurt. Practic e un quick start guide decât un manual de utilizare. Ok. Am aici telefonul pe care o să-l las deoparte. Înăuntru avem încărcătorul de 2 amperi. Ok. Aici avem cablul de alimentare USB tip C. Și în ultimul rând aici avem cheița pentru sloturile de SIM. Țin să menționez un singur lucru. Interiorul cutiei este făcut dintr-un plastic, spre deosebire de cele de la Xiaomi care sunt făcute din carton. Dar nu cred că ne interesează așa de mult acest aspect. Am să revin imediat și asupra telefonului ca să vă povestesc ce am aflat despre el. Am făcut puțin curat pe masă și haideți să ne concentrăm asupra telefonului. Pentru început, pe partea din spate, avem un material de plastic, sau mai precis un policarbonat, cum am spus și la începutul videoclipului, un aranjament dual camera, senzorul de amprente și în ultimul rând blițul cu 2 LED-uri. În partea superioară avem microfonul secundar și mufa jack 3,5 pentru căști, iar în partea inferioară avem cele 2 grile, una pentru difuzor și cealaltă pentru microfonul principal, iar în mijlocul acestora se regăsește mufa de alimentare. Pe laterala din dreapta avem butoanele de volum și power, iar pe laterala din stânga avem sertarul pentru SIM și cardul microSD. Haideți să vedem și ce specificații are telefonul, cum se comportă și ce performanțe are. Să începem cu ecranul. Sincer îmi place. Are culori vii, luminozitate bună și unghiuri mari de vizualizare. Diagonala măsoară 6,18 inch cu o rezoluție Full HD 1080 x 2256 de pixeli, un aspect 18,7 pe 9 și o densitate de 403 pixel per inch. Și de data aceasta suntem în trend și avem un breton. Aici se ascund senzorul cu infraroșu pentru detectarea facială, senzorul de proximitate, camera selfie de 20 de megapixel cu f2.0 și casca pentru apeluri, care, împreună cu difuzorul telefonului, creează un semnal stereo. Înăuntru carcasei găsim ultimul model de procesor de la Qualcomm și anume Snapdragon 845, răcit cu apă și ajutat de acceleratorul grafic Adreno 630 împreună cu 6 GB RAM. Interfața se mișcă rapid, iar în combinație cu ecranul mare, multitasking-ul și consumul media sunt o plăcere. Jocurile rulează bine la rezoluție maximă, fără sacadări sau întreruperi, experiența de gameplay fiind foarte fluidă. Spatele și marginile ușor curbate contribuie la un confort mai mare în momentul în care telefonul este ținut în poziția landscape un timp îndelungat. În testele sintetice am obținut scoruri foarte bune, apropiate de gama flagship. În Antutu, scorul a fost de 266.281 de puncte, iar în Geekbench 4, 2460 în testul single core și 9030 în testul multicore. Ca sistem de operare avem Android 8.1 Oreo cu interfața MIUI 9 puțin modificată, iar cei de la Xiaomi promit update la Android Pie în următoarele 3 luni.
Softul permite ascunderea notch-ului din setări, dar și a butoanelor soft, permițând astfel navigarea doar cu ajutorul gesturilor, asemănător iPhone X. La capitolul fotografie nu am fost uimit, dar nici dezamăgit. Camera s-a descurcat foarte bine, atât în condiții bune de lumină, cât și în luminozitate slabă. Detaliile, contrastul și saturația sunt într-o balanță acceptabilă, iar la lumina zilei, zgomotul este aproape inexistent. Pe timp de noapte, lucrurile se schimbă, iar zgomotul este mare, în timp ce nivelul de detaliu scade semnificativ. Cu toate acestea, camera este un mix de bune și rele, însă, luând în considerare prețul telefonului, nici nu mă deranjează așa tare. Per total, este o cameră bună, mult superioară unui mid-range obișnuit. În concluzie, Pocophone ar putea fi un flagship killer deoarece are niște performanțe deosebit de mari pentru prețul acestuia. Dar, pentru cei ce vor o construcție mult mai frumoasă, cum ar fi sticlă, cei interesați ar putea să-și îndrepte atenția către un Asus Zenfone 5, care face însă rabat de la performanță, având tot un Snapdragon, însă puțin mai slab. De asemenea, există și varianta HTC U11, modelul de anul trecut a celor de la HTC, dar dacă nu te deranjează un procesor mai vechi, ai de asemenea o construcție premium și calitate de top. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uitați să verificați descrierea pentru prețul actualizat și linkuri utile.